La doar 17 ani a fost victima unei rețele de traficanți de carne vie, iar acum are nevoie de ajutor. Adolescenta a devenit mama acum 6 luni. Poate aceasta a fost și șansa ei să scape din mâinile bărbaților fără inimă. Doar că acum fata neajutorată nu știe încotro să o apuce. Nu vrea să se despartă de bebelușul ei și nici să se întoarcă în stradă la cei care i-au distrus viața și care s-ar putea întoarce după ea în orice moment. Bună seara, doamna Simona. Am 17 ani. Am un băiețel de 6 luni pe care îl cresc singură într-un centru maternal. Părinții nu au cu ce să mă ajute, nu au condiții. Acesta a fost strigătul de ajutor al unei biete copile pierdute parcă în această lume. O să-i spunem Ana. Din convorbirea cu ea, i-am simțit disperarea. Disperarea de a-și ține copilul lângă ea, indiferent de sacrificiile pe care ar trebui să le fac. Ana ne-a spus că își iubește necondiționat băiețelul și că a luptat luni la rând ca cel mic să fie lângă ea. Acum este într-un centru maternal, împreună cu el, dar peste 6 luni. Ana spunea că nu știe unde va ajunge și ce va face. Așa că, fata de 17 ani, cu pruncul în brațe, vrea să apeleze la oamenii cu sufletul mare, în speranța că își va găsi un cămin cald, un loc în care să-și crească îngerul nevinovat, care a venit pe această lume atât de crud cu el. Însă, după îndelungi discuții cu Ana, am descoperit ororile terifiante prin care acest copil a trecut la doar 17 ani. O adolescentă fără apărare, fără o cale dreaptă pe care să meargă, cu o voce tremurândă și cuprinsă de frică, fata a început să ne povestească cum a ajuns în brațele unui bărbat de 33 de ani. Ea îl iubea nebunește. El urma să se folosească de trupul firav. Ana a plecat de acasă, de unde spune ea că nu avea un trai bun, și s-a aruncat în brațele bărbatului, în speranța că își va face o familie frumoasă. Doar că lucrurile au luat o întorsătură cumplită. Individul ar fi scos-o pe Ana pe centură să producă bani. I-ar fi spus exact care sunt tarifele și la sfârșitul zilei îi lua toți banii, povestea copila. Iar coșmarul nu s-a terminat atunci când Ana a rămas însărcinată. Bărbatul care credea ea că o va proteja și o va iubi ar fi obligat-o să practice prostituția până în luna a treia de sarcină. Apoi, când nu i-ar mai fi fost de folos, ar fi aruncat-o pe Ana ca pe un gunoi. Și așa a ajuns înapoi la părinții ei acasă. Aceștia ar fi ajutat-o cum au putut. Ana povestea că nu mai avea ce să-i dea pietului copilaș să mănânce și a ales să meargă la un centru maternal. Nu știe cât va mai rămâne acolo, dar se roagă să treacă peste iarna grea. Am început să căutăm mai multe detalii despre situația Anei și am rămas șocați atunci când am aflat că este posibil ca fata de 17 ani să fi fost victima unei rețele de traficanți de carne vie. Dar Ana este mult prea copilă să poată să-și dea seama de gravitatea lucrurilor. Ea știe doar un lucru, că are o luptă de dus. Lupta pentru a-i oferi o viață mai bună pruncului ei. Despre drama acestei copile o să vorbim cu mama ei, așa că o invit în platou pe Mariana Urjama. Urjuma. Bună seara, doamnă. O să vă rog să luați loc. Doamna Urjuma, cum s-a întâmplat ca Ana să plece de acasă și să ajungă pe mâna unor traficanți de carne vie și mai apoi într-un centru dintre acesta de protecție cu un copil în brațe? De la 14 ani am plecat de acasă. N-a avut telefon ca să spun că umbla pe telefon, dar spunea că merge la bibliotecă. Ea a fost o fire cam rebelă, cam libertină, nu... Se enerva foarte repede. A abandonat școala în clasa 7-a. A plecat. A venit primăvara. Degeaba și eu și sora ei mai mare am încercat să îi explicăm. A plecat iar. Și a venit. Dar unde pleca? Unde pleca când... Știu că... Adică, la Cernavodă. Nu știu, v-am zis, cred că la bibliotecă ea spunea că se duce, că îi trebuie să-și ia pentru teme, pentru... Și acolo...
Dar nu știu, n-ați mers la poliție să le spuneți? Nu, din contră, am copil primit... de 14 ani nu pleacă așa de acasă. Am primit de la Cernavodă, de la poliția de la Cernavodă, am spus și la poliția de la noi din sat, a spus că nu are ce să-i facă, deci că nu, că nu are ce să-i facă în sensul că nu are cu ce, că nu are cum să măște, pentru că ea era dintr-un loc într-altul, nu... Bun, da, chiar și așa, era un copil de 14 ani, faci o anchetă, uite, Sorin, uite, lucrurile astea nu le înțeleg eu, nu o găsim, ok, nu o găsim, hai să facem cumva să o căutăm, nu? Da, poliția din Cernavodă la vremea respectivă avea cu totul și cu totul alte treburi. S-au trezit așa din punct când a fost un triplu asasinat la Cernavodă acolo. Cernavodă, ca și Brăila mea, trăiește de pe urma traficului de carne vie în principal. Și iar... atunci și poliția și alte autorități de acolo fac parte din jocul. Da, primeam acasă. De-aia n-au găsit. Deci plicuri cu amenzi pe numele ei. Amenzi pentru ce? Pentru ce făcea ea, deci unde o... Pentru prostituție. Da. Știu că vă e rușine să spun. Nu mi-e rușine, e copilul meu și mi-e jenă ca să aud așa cuvinte de să spun cuvântul ăsta eu. Dar știți cumva... În ce anturaj a intrat? Nu știu, cum a ajuns, doamnă, un copil de 14 ani, 15 ani? Nu, când s-a întors la acasă, am încercat să așa ca orice mamă, că te mai enervezi și întorci și celălalt obraz și capul aș pleca. Dar ea nu era persoana care să deschidă, să spună, că dacă îi spunea mami, păi dacă ai pățit, ce ai pățit, de ce mai pleci, de ce ai mai plecat? Bun, da,